Salutare, dragi prieteni! Astăzi o să discutăm despre prima mașină electrică produsă de Dacia, sub brandul acesta, brandul de Dacia. De ce spun prima Dacia produsă sub acest brand? Pentru simplu fapt că acest model este deja produs în Asia, sub o altă marcă și implicit o altă denumire. La prima impresie, acest model este asemănător cu noul model de Sandero Stepway, dar dacă studiem mai bine situația, constatăm că modelul Spring este mai mic, mai ușor și are diverse particularități care o definesc ca o mașină cu o identitate proprie. Lucrurile care nu-mi plac mie personal la acest model este în primul rând faptul că autovehiculul deține doar un singur ștergător. Bineînțeles că această decizie este luată pentru a scădea costurile de producție și a crește autonomia autovehiculului. Un alt lucru care nu-mi place și pe care l-am sesizat la Spring este direcționarea aerului care mi-a stârnit o frumoasă nostalgie de la bătrâna Dacia, modelul zâmbetului Iliescu, Dacile, care multe dintre ele au fost casate. Nea Iliescu încă umblă ruginit și necasat. Acest autovehicul urmează să fie produs în China, da, ați auzit bine, în China. O să fie o chinezărie de Dacia, dar am încredere că o să fie un model bun care va dezvolta 45 de cai destui din punctul meu de vedere pentru cele 970 de kg pe care le va purta la cumpărături, la deal, dar și la vale. Dar cu toate acestea, în limita 250 de km în regim extraurban și 350 în ciclu urban. Springul va putea fi achiziționat la o sumă de circa 16.500, 19.000, chiar aș putea spune eu 20.000 în funcție de nivelul de echipare și opționalele pentru care cumpărătorul va opta. De altfel, cumpărătorul va putea opta pentru achiziționarea unui astfel de autovehicul electric prin programul Rabla, program destinat celor electrice, oferind suma de 40.000 de lei sau 50% din contravaloarea autovehiculului în cazul acesta. Astfel spus, puteți achiziționa un astfel de autovehicul cu maxim 10.000 de euro, aport propriu, restul fiind acoperit din programul Rabla Plus. Ținta acestui produs numit Dacia Spring sau cum va fi numit popular Dacia electrică va avea ca țintă toate categoriile sociale, datorită faptului că va putea să fie alimentată atât la o stație de încărcare cât și la o priză casnică. Deja mi imaginez cum văd prelungitoarele șerpuindu-se prin parcări și pe fațadele blocului pentru ca locatarii să încarce Dacia electrică. Să vedeți bătăi pe locurile de parcare din fața blocului. Du-te, domne Dacia! Cu dieselul tău poluat, vrei să ne distrugi planeta și fotosinteza? Ne îmbolnăvești? Dar și discuții precum: vecine, tu ești cu BMW-ul ăsta diesel? Îl poți muta Dacia? Să încarc și eu electrica? O clasă mare de utilizatori va fi din domeniul de ride-sharing, taxi, livrări, dar și din domeniul vânzărilor. Datorită autonomiei, datorită încărcării la stația rapidă în maxim 60 de minute, o oră sau 3600 de secunde, dar și datorită garanției de 3 ani și 100.000 de kilometri. Sunt de părere că Elon Musk și al său produs numit Tesla va fi primul dușman din Bresla Daciei Made in Hong Kong. Cam atât din punctul meu de vedere despre prima Dacia electrică. Eu personal aș cumpăra un astfel de autovehicul dacă aș fi patronul unui restaurant și fac livrări, dacă aș fi livrator independent la Glovo, Foodpanda sau altă companie asemănătoare, dacă aș avea o școală de șoferi, dacă aș fi primar, manager de autoritate sau entitate publică, dar aș cumpăra și ca orice cetățean care cheltuie minim 100 de euro lunar pe carburant, pentru că în maxim 8 ani amortizez această investiție. Aici nu mai vorbim de taxele pe care aș putea să fiu
scurt și la obiect, Dacia Sprint, o altă Dacia făcută pentru români, dar de data aceasta nu la români. Voi ați cumpăra? Aștept părerile voastre în sesiunea de comentarii. Nu cumva, deci nu cumva să-mi dați vreun like, vreun subscribe sau un share. Nici nu știți cât de tare m-ar deranja. Vă rog din suflet să nu faceți lucrul ăsta. Mă afectează emoțional. Vă mulțumesc. Aștept părerile voastre în comentarii.